Ia uite la cutere și faci, bă. Vete, e aici, tare! Parcă e asfalt, cum parcă e pe asfalt. Cu dânsa poți ușiți, bă, greu? Poți ușiți. Că dacă poți ușiți, dacă îți fătăvghează aici încolo, smilă ce ușiți în pulă. Pula mea, vrei cletă, poți să-l dea, bă. 250. Ia dați-o, băi. Dați-vă, bă, că se căscățolul ăla. Gazul! Заглох, Борис! Unde vrei la vale să zăulim? Dai la baroate, e mai mare. Nu știu, trebuie să ora 4, bă. Da, bă. Nu știu, m-am uitat că era ora 5, dar la mine în ceas nu greu. Да. Apăs pauză. Да нахуй. Mine vă filmez, na. Да, да. Să-l prinzi o dată așa cum în aer, cum... Да, да. Хер, де тебе дякую? Де тебе ми депіпісти? Сиди, блядь. Блядь, для пура, Lasă că ții mai mare, nu treci de grid, că tu... Де тебе депі мотодром? Tine, Olea, Давай, давай. de-te un ochi. Eu de un ochi. La gură arăt mai bine. Majestă. Налезь в него.